E bună rău. E bună rău? E tare bună. Vă salut, dragi iubitori ai preparatelor culinare! Eu sunt Tabi, iar voi sunteți oaspeții mei la o nouă rețetă în bucătăria mea. Ori de câte ori călătoresc, sunt în permanență în vânătoare de noi preparate care ar diversifica și îmbogăți mâncărurile din bucătăria mea. În urmă cu mai mulți ani, într-un concediu, am redescoperit o rețetă foarte dragă de plăcintă cu brânză și spanac. Am fost cucerită de îndemânarea celor ce pregăteau această plăcintă. Zilele acestea ni s-a făcut dor și poftă de această plăcintă și am zis că este o ocazie bună să o pregătesc deoarece avem spanac proaspăt din belșug. Așa că hai să vă arăt cum pregătesc eu această plăcintă. Pentru această rețetă am folosit 200 ml lapte cald, 200 ml apă caldă, 25 g drojdie proaspătă sau puteți pune 7 g uscată, o linguriță și jumătate de sare, iar în funcție de calitatea făinii este necesară între 580 de grame și 680 de grame. Eu am pus 610 grame. Pentru umplutură folosim 375 g spanac proaspăt și 300 g telemea. Pentru straturi am folosit 125 g unt cu 82% grăsime și 60 ml ulei. Pentru uns deasupra am folosit un gălbenuș și 2-3 linguri de ulei și pentru ornat deasupra susan negru. Mai întâi pregătim aluatul. Pentru lucrul acesta eu mă folosesc de un Thermomix. Voi puteți folosi robotul, mașina de pâine sau frământarea cu mâna. În cana robotului adăugăm apa, laptele și drojdia. Punem capacul și programăm 2 minute la 37 de grade la viteza 1. Drojdia s-a dizolvat, laptele și apa s-au încălzit, iar dacă faceți lucrul acesta la mână, trebuie să adăugați într-un bol suficient de încăpător laptele cald și apa caldă, împreună cu drojdia, amestecați cu untel până se dizolvă, după care adăugați făina amestecată cu sarea și începeți și frământați. Acum adăugăm făina și sarea. Punem capacul și programăm 2 minute la frământat. Frământare. Ce frumos a ieșit! Înfăinăm blatul de lucru și scoatem aluatul nostru. După cum vedeți, am obținut un aluat moale care nu se lipește de mâini. Indiferent de modul în care frământați acest aluat, trebuie să obțineți această consistență. Îi dăm formă. Adăugăm puțină făină într-un bol și îl lăsăm la dospit pentru aproximativ 30 de minute sau până își dublează volumul. Între timp ne ocupăm de spanac, pe care trebuie să-l spălăm foarte bine în mai multe ape și îl punem apoi la opărit. În apa care clocotește, adăugăm spanacul spălat. Cu o spumieră îl scufundăm foarte bine în apă și îl lăsăm la fiert pentru aproximativ 2 minute. Cu spumiera scoatem spanacul în sită. Ca să probați dacă este gata, la codiță apăsați, iar dacă este moale și se sfarmă ușor, e gata. După care scufundăm spanacul în apă foarte, foarte rece, ca să-i oprim fierberea și să rămână culoarea verde frumos. Apoi îl scurgem foarte bine, chiar îl stoarcem bine de tot de apă, după care trecem cu el la tocat. Am obținut 2 mingiuțe destul de mici, care sunt foarte, foarte bine stoarse și pe care le vom tăia mărunt.
Puteți folosi și spanac congelat pe care îl puneți direct într-o tigaie, așa congelat cum este, și îl lăsați să se fiarbă până când scade apa, apoi îl puneți în sită și îl stoarceți foarte bine. Și la fel tăiat mărunt. De asemenea, puteți folosi ca umpluturi diverse legume, pește sau carne. Spanacul mărunțit îl adăugăm peste brânza mărunțită și amestecăm bine. Dacă telemeaua aleasă de voi nu este sărată, în momentul acesta puteți adăuga sare, însă aveți grijă cu sarea. Dacă nu vă place spanacul, puteți face acest amestec doar din brânză și ceapă verde sau doar din brânză și pătrunjel sau doar din brânză și mărar. Faceți cum vă place vouă. Aveți atâtea și atâtea opțiuni. Lăsăm amestecul acesta deoparte și așteptăm să se dospească aluatul, pentru că încă nu a dospit. Înainte să întindem aluatul, care a dospit foarte frumos, în 45 de minute, nu 30, adăugăm peste unt uleiul și le încălzim împreună la microunde, până când untul se topește. Amestecăm foarte bine ca să le omogenizăm. Îndepărtăm folia și punem aluatul pe blatul foarte bine presărat cu făină. Îi dăm o formă de sul ca să putem să tăiem egal în 3. Și modelăm fiecare parte de aluat într-o bilă. Întindem fiecare foaie cât putem noi de subțire, cu ajutorul unui făcăleț și având grijă ca blatul de lucru să fie bine pudrat cu făină. Ungem întreaga suprafață cu amestecul de unt și ulei. Amestecul acesta îl împărțim în 3 și adăugăm o parte. La fel pe toată suprafața. Întindem și celelalte două foi. Așa, ne luăm ustensilele și mergem în altă masă. Haide! Ungem din nou cu ulei, după care venim iarăși cu umplutură. Și ultima parte de aluat. Cu grijă, aducem prima foaie de aluat până la jumătate, dintr-o mișcare, și ungem foarte bine cu ulei și unt. Partea opusă o aducem să îmbrăcăm partea aceasta pe care tocmai am uns-o. Perfect. Și iarăși ungem cu unt și ulei. Iar acum capetele. Formăm astfel un pătrat. La fel procedăm și cu celelalte foi. Iar acum, cu ultima foaie, trebuie să sigilăm foarte bine marginile. Cu grijă și dintr-o mișcare rapidă, trebuie să o așezăm în tavă cu fața în jos. În tava de la cuptor în care am pus hârtie de copt. Haideți că nu e greu. Iar cu mâinile începem și o întindem ușor în toată tava. Tava mea are dimensiunea de 40 pe 32 de centimetri. Ușor, nu trageți foarte mult pentru că se va rupe foaia. Sper să nu mi se rupă tocmai mie.
Poate vouă vă reușește mai frumos decât mie. Adevărul e că s-a cam rupt puțin, dar nu-i nimic, o să fie la fel de bună. Cu ajutorul unui cuțit facem mici tăieturi pe suprafață, fără să tăiem până jos, în diagonală. Lăsăm iarăși la dospit aproximativ 20 de minute, până încingem noi cuptorul. Ce bună ciumă o să iasă! Haideți să vedeți ce frumos a crescut. Nu știu eu cât se vede de acolo. Acum trebuie să ungem toată suprafața cu gălbenușul amestecat cu uleiul. Și ungem toată suprafața. Iar deasupra presărăm semințe de susan, alb sau negru. Coacem la cuptorul preîncălzit la 180 de grade Celsius la programul cu ventilație sau convecție pentru aproximativ 20-30 de minute. Sau până se rumenește frumos deasupra. Wow, cum arată! Vai! Și ce bine miroase! Wow. Așteptăm puțin să se răcească, după care o putem porționa și servi. Este gata de tăiat, a venit și Tami după miros, bineînțeles, că miroase atât de bine, așa că nu ne rămâne decât să gustăm. Hai să vedem! Haideți să vedeți ce bine arată! S-au păstrat straturile acestea așa de frumos, este atât de pufoasă. Hai să și rupem ca să vedeți cum este. Mamă, ce bine poate arăta! Hai să gustăm! Super delicioasă! Cum e, Tami? Delicioasă! E bună rău! E bună rău? E tare bună! Sperăm din toată inima ca această rețetă de plăcintă și cu un gust și o textură fantastice să vă fie de ajutor și să îmbogățească masa voastră. Dacă v-a plăcut, atunci dați un like și împărtășiți această rețetă cu prietenii voștri pe Facebook. Nu uitați că ne puteți urmări și pe Instagram. Dacă vreți să ajutați acest canal să crească, atunci apăsați butonul de abonare și clopoțelul de notificare. Până data viitoare, nu uitați, mâncarea are alt gust atunci când o gătești cu plăcere. Vă pup cu mare drag și la revedere!